Uită de conservanți. Descoperă metode simple și naturale pentru a-ți păstra boilesurile cât mai eficiente și proaspete pentru următoarele partide de pescuit. Cu toții știm că lipsa conservanților din boilesuri poate limita durata lor de viață. În același timp, timpul de păstrare este unul mult mai mic. Ei bine, există câteva modalități naturale prin care putem prelungi durata de viață a boilesurilor noastre. În același timp, timpul de păstrare poate fi unul mult mai mare. Ele fiind la fel de eficiente, chiar și după o perioadă mult mai lungă de timp. Care ar fi aceste modalități? Hai să vedem. Congelarea este o metodă destul de cunoscută. Practic, prin această metodă, proporționăm boilesurile în diferite cantități, 1, 3 sau 5 kg, le introducem în pungi, după care în congelator. Ele se vor păstra astfel pentru o perioadă mult mai lungă de timp. Ca să vă dau și un pont, înainte de a le introduce în pungi, adăugați peste ele lichide hidrolizate, iar la decongelare ele vor absorbi aceste lichide hidrolizate, devenind foarte atractive pentru pești. Vidarea. Această metodă necesită achiziționarea unor pungi și unui aparat special pentru vidat. Practic, astfel scoatem aerul afară din interiorul pungilor, creând un mediu lipsit de oxigen, inhibând creșterea bacteriilor. Este o metodă destul de bună, însă nu este la fel de eficientă precum congelarea, dacă vrem să păstrăm boilesurile noastre pentru o perioadă foarte lungă de timp. Conservarea cu sare. Cu toții știm că sarea este un conservant natural foarte bun. Această metodă implică achiziționarea unei cantități destul de mare de sare. Practic, noi depozităm boilesurile noastre în recipiente de plastic, cum ar fi găleți, iar peste adăugăm sare, până când acestea sunt acoperite în totalitate cu sare. Astfel, sarea absorbe umezeala din boilesurile noastre, nefavorizând dezvoltarea bacteriilor. Le putem păstra astfel pentru o perioadă destul de lungă de timp. Deshidratarea este o metodă foarte simplă și eficientă prin care putem păstra boilesurile noastre pentru o perioadă foarte lungă de timp. Practic, prin această metodă eliminăm apa din compoziția boilesurilor, lăsându-le la uscat pentru o perioadă destul de lungă de timp, practic până când acestea sunt uscate în totalitate, sunt ca pietrele, astfel putându-le păstra pentru o perioadă foarte îndelungată. Să vă dau un pont, înainte cu 2-3 zile să folosiți aceste boilesuri, adăugați peste ele lichide hidrolizate, astfel ele se vor rehidrata, devenind foarte atractive pentru pești, mai exact precum bomboanele pentru copii. O altă modalitate prin care îți poți păstra boilesurile pentru o perioadă destul de lungă de timp este și modalitatea pe care o folosesc eu, e de a le păstra într-un loc ferit de umezeală. Practic, las boilesurile la uscat pentru aproximativ 4-5 zile, până când acestea sunt uscate destul de bine, iar apoi le adaug în găleți, după cum puteți vedea și aici în imagine, iar peste pun capacul și le închid destul de bine. Un lucru foarte important în astfel de condiții este de a lăsa puțin capacul deschis pentru a favoriza pătrunderea aerului. Astfel, boilesurile noastre nu mucegăiesc, se păstrează foarte bine pentru perioade destul de lungi de timp, chiar și peste iarnă. Ca și concluzie, există atâtea modalități prin care poți să-ți păstrezi boilesurile pentru o perioadă mult mai lungi de timp. Folosiți metoda care vă dă încredere cel mai mult, care vă inspiră cel mai mult, dar nu uitați, un boiles făcut proaspăt este mult mai eficient. Prin acest videoclip vreau totodată să vă și mulțumesc pentru că sunteți alături de mine, pentru că susțineți acest canal, atât prin videoclipurile pe care le fac,
cât și prin live-urile pe care le fac. Și totodată vreau să vă informez că începând de acum, cei care doriți, bineînțeles, puteți susține acest canal și mai mult, putem să ducem acest canal la un alt nivel, devenind membri ai acestui canal. În descrierea acestui videoclip o să vă las un link unde puteți vedea mult mai bine care sunt beneficiile membrilor acestui canal. Totodată vreau să vă mai informez că acum puteți aduce super mulțumiri prin donații la videoclipurile pe care le fac. Donații care o să fie folosite pentru crearea de noi videoclipuri, bineînțeles, cu mult mai multe informații pentru voi. Mergeți la pescuit, bucurați-vă de natură, bucurați-vă de fiecare pește.